Dorim în seara aceasta, toți cei care sunt în prezență aici, să venim cu recunoștință înaintea Domnului, care ne-a păstrat cu viață, cu mișcare, cu sănătate și în seara aceasta, prin îndurarea Domnului, suntem aici. Amin. Dorim să mulțumim Domnului pentru tot ce a făcut în viața noastră, pentru tot binele care ne l-a făcut, pentru toată îndurarea de care ne-a făcut parte și mai pe sus de toate lucrurile. În planul lui veșnic a hotărât o zi în care să ne cerceteze, să ne cheme la mântuire, la pocăință, însă în nădejdea aceasta că dacă vom asculta chemarea, dacă vom asculta de Cuvântul lui Dumnezeu în viața noastră și îl vom împlini în viața noastră cu fapta, cu adevărul, într-o zi să putem ajunge acasă la Domnul și să fim mântuiți pentru totdeauna și Domnul să ne binecuvinteze. Amin. Aș vrea să citesc un cuvânt din Sfânta Scriptură, cuvântul se află în Epistola lui Pavel către Tit. Capitolul 2, începând cu versetul 11. Căci harul lui Dumnezeu, care aduce mântuire pentru toți oamenii, a fost arătat și ne învață să o rupem cu păgânătatea și cu poftele lumești și să trăim în veacul de acum cu cumpătare, dreptate și evlavie, așteptând fericita noastră nădejde și arătarea slavei Marelui nostru Dumnezeu și Mântuitor Iisus Hristos. El s-a dat pe sine însuși pentru noi ca să ne răscumpere din orice fără de lege și să scurățe un popor care să fie a Lui plin de râvnă pentru fapte bune. Amin. Amin. Dacă cineva ne-ar întreba așa cam ce se întâmplă în seara aceasta aici și în locul acesta, de ce te comporți așa, de ce cânți așa, de ce faci așa, de ce trăiești așa, de ce astăzi ai trăit cum ai trăit, de ce practici ceea ce practici în viața ta, majoritatea ar ști să spună: suntem în har. Mare harul lui Dumnezeu. Glorie ție, Domnule. Când vorbim despre har, cei mai mulți dintre oameni susțin sau cred că harul lui Dumnezeu e ceva așa, mi se spune într-adevăr într-un verset în Scriptură că noi am primit ceva de la Dumnezeu care n-am meritat. Și cei mai mulți susțin ideea asta și zic: Dumnezeu ne-a primit, noi n-am meritat, Dumnezeu ne-a dat har, ne-a dat îndurare, este adevărat? Dar aș vrea să spun în seara aceasta că aici e problema. Harul are mai multe etape în viața omului. Și dacă omul se lasă prelucrat, și dacă omul lasă tot ce-a avut și tot ce-a fost vechi, și așa cum spunea unul din versete, o rupe pentru totdeauna cu păcatul, cu păgânătatea, cu poftele lumești, mergând din har în har, există versete de felul acesta scrise în Scriptură, vom avea ocazia să ajungem în final pe ultima treaptă a harului sau ultima treaptă a mântuirii, să fim mântuiți pentru totdeauna în Împărăția lui Dumnezeu. Foarte mulți oameni susțin că harul e ceva așa care vine pe gratis și Dumnezeu ne dă har, indiferent cum trăim, indiferent ce facem, indiferent cum ne viața, Dumnezeu ne dă har și noi suntem în har și harul lui Dumnezeu te îndreptățește să te comporți așa, să... Nu? De exemplu, fratele spunea că a ajuns la spital cu tensiunea 22. Dacă în seara asta ne-a luat cineva tensiunea după muzica asta, după ritmurile astea de aici, eu simțeam că se desprind scândurile din podeaua asta, cred că toți avem crescută tensiunea. Că Sfinții lui Dumnezeu nu au mers să cânte în felul ăsta ca să se apropie de Dumnezeu. Spune Biblia că ne-au luat o calea munților sau a pustiei.
ca acolo în liniște să se poată pune în fața cuvintelor lui Dumnezeu, să-și cerceteze viața, să se trezească la realitate și să poată să se apropie de Dumnezeu și să caute pe Dumnezeu. Nu știu. Am văzut că pe unii harul îi pune să bată din palme. Este scris un verset în Iov, l-am căutat, nu l-am găsit în seara asta, recunosc. Și scrie acolo unul din oamenii aceia care vorbeau că oamenii mulțesc păcatele până acolo că bat și din palme. Bineînțeles că o să fie alții care zic că da, dar scrie undeva în psalm că se bată din palme. Acolo eu, din câte mi-aduc aminte, în psalm scrie copacii să bată din palme. Copacii sunt pentru foc, nu sunt pentru împărăție. Dar nouă să ne bată inima pentru Dumnezeu. Amin. Când ieșim de aici, afară, să ne gândim adânc la cuvintele lui Dumnezeu și să ne punem viața în rânduială. Și Domnul să ne ajute la aceasta. O să spuneți, ăsta e har. Nu cred. Nu cred. Dacă am ieșit din lume și ne-am întors la Dumnezeu, ar fi trebuit să lăsăm lumea pe drumul ei și noi să apucăm pe calea lui Dumnezeu. Cunoaștem pe unul după Scriptură care zice că o pierdut toate când s-a întors la Dumnezeu, o pierdut tot ce a avut. Și eu m-am întrebat, m-am pus în fața cuvântului și am zis, Doamne, și eu în viața asta am pierdut, evaluând. Când m-am întors la Dumnezeu, am pierdut toți prietenii care i-am avut. S-au dus. Dar Dumnezeu mi-a dat sute și mii de frați, adevărat. Am pierdut în viața asta, să spun așa, mulți bani. Dacă aș fi spus minciuni, dacă aș fi umblat cu escrocherii, cu tot felul de lucruri, aș fi câștigat foarte mulți bani. Dar în viața asta au trebuit să pierd mulți bani. Pentru că vreau să merg pe calea Lui. Am pierdut multe lucruri în viață din cauza asta, că trebuie să merg pe calea Lui. Dar aș putea în seara aceasta să spun că am pierdut tot. Apostolul Pavel a fost unul care a fost cu mult mai sus ca noi în lumea asta, înainte de a se întoarce la Dumnezeu. Și la întoarcerea lui la Dumnezeu a zis, pentru el am pierdut toate. Și le socotesc ca un gunoi, ca o pierdere, ca să câștig prețul nespus de mare al cunoașterii lui Hristos Iisus, Domnul meu. O să pentru el am pierdut totul. Există, de exemplu, oameni care, după ce se întorc la pocăință, vin și ne spun așa câte o istorie din asta, unde umblau prin... Am auzit povești de mafios, de preoți, de nu știu care, de cântăreți, de... și vin și spun că de 2 ceasuri poveștile și nebuniile lor pe care le-au făcut în lume. Și nici măcar unii n-au bunul simț să zică spre rușinea mea o spun ce am făcut. Unii parcă să laudă când eram eu, când făceam eu, când... Și frate, stau și ascultă câte 2 ceasuri, câteodată istorii din astea, din... Și zice, mă, frumos a fost la adunare. Dar să vină Domnul la adunare și să ne spuie ceva ce nu ne place. Ceva ce în viața mea și în viața ta nu e în regulă, nu e după cuvânt. Și nu vrei să te pocăiești, îi dai cu harul, bați din palme, bați din picioare și crezi că mergi înainte și îi dai cu harul și nu vrei să te pocăiești. Așa e când ai plecat de la adunare, zice, nu a fost har, ăsta nu a fost har. Aș vrea să citesc mai departe un cuvânt din Sfânta Scriptură, de data aceasta din Epistola Apostolului Petru, Epistola 1 a lui Petru, capitolul 4, versetul 9 spunea, îi citesc 2 versete, să nu creadă cineva că citesc în seara asta că urmărim ceva. Versetul 9 spune așa, fiți primitori de oaspeți între voi fără hârtie. Nu-i vorba de noi, noi putem pleca acasă, nicio problemă, dacă ne ajută Domnul, ajungem acasă.
Dar Biblia spune, fiți primitori de oaspeți între voi fără cârtire. Ca niște buni spravnici ai harului felurit al lui Dumnezeu, fiecare din voi să slujească altora după darul pe care l-a primit. Din versetul acesta din Petru înțelegem că harul lui Dumnezeu e felurit, spune Biblia, adică de mai multe feluri. Bineînțeles cu precizarea că am întâlnit și oameni care spun, păi mie mi s-o dat harul să, de exemplu, el, de exemplu, spune minciuni, face excrocherii, înșelătorii, destrigă procuratura împotriva lui. Dar dă bani în numele Domnului și spune lui i-a dat Dumnezeu harul acesta să dea bani în numele Domnului. Bineînțeles că Domnul nu ți-o da harul bani din furat și din înșelat, să-i dai în numele Domnului. Asta e clar, după Biblie. Și el spune că Dumnezeu îi dă harul ăsta, harul să se pocăiască de minciuni, de excrocherii, nu i s-o da. Și altul vine și spune, eu am harul acesta să fac nu știu ce. Când îl cauți la alte capitole în viața lui, nu știe de pocăință. Dar e în har. Dar chiar odată am întrebat pe o soră, cu privire la capul acoperit, am întrebat-o și știam că mai înainte, când o știam mai de mult, umbla cu capul acoperit, de la o vreme, o primit așa un har de ăsta dubios, nu știu de unde, că și-o dat baticul jos și eu am întrebat-o, am zis, soră, te știu mai dinainte, din mai mulți ani, că purtai capul învelit. Și zic, acum ce s-a întâmplat? Adică, o explicație, ai găsit un verset în Biblie, ai primit o lumină, ai avut un vis, ți-a zis un înger, să dai baticul jos, ceva s-a întâmplat. Și o zis, explicația care mi-a dat-o soră a fost simplă. O zis, frate, noi nu mai suntem sub lege, o zis, ci suntem sub har. Am zis, curios, eu cunosc că harul ăsta lui Dumnezeu are putere să schimbe cea mai mândră femeie din lume. Și să o prelucreze în așa fel încât să se schimbe toate lucrurile din viața ei și să o facă un copil al lui Dumnezeu. Unii spun că harul îi împiedică să se pocăiască, îi împiedică să se conformeze. Alții spun, harul i-a schimbat viața. Harul lui Dumnezeu e felurit, dar nu așa, ca și cum am merge la piața de legume și am zice, unul vrea ardei roși, unul vrea verzi, unul vrea portocale, unul vrea fiecare și ea ce vrea. Scrie, de exemplu, în cartea lui Iov că Dumnezeu vorbește când într-un fel, când în altul. Ei, asta nu înseamnă că Dumnezeu ce-ți spune, ce ți-a spus ieri că ai păcat, mâine îți spune că e neprihănire. Unii așa înțeleg, o să-ți mie Dumnezeu mi-a vorbit altfel, eu înțeleg altfel. Nu e adevărat. În Iov vrea să zică cuvântul lui Dumnezeu că Dumnezeu vorbește, are mai multe moduri de a vorbi cu oamenii. Dar toate sunt pe aceeași linie, pe aceeași cărare, pe același drum. Uitați-vă în toată Biblia asta ce scrie din Geneza până în Apocalipsa, nu se bate cap în cap cu una. Ce-o scris în Geneza că e păcat, în Apocalipsa spune că e lumină. Dumnezeu are mai multe moduri de a vorbi cu oamenii. Dar toate aceste moduri de a vorbi cu oamenii au ținta să-i ducă pe oameni pe calea ascultării de Dumnezeu și a cuvântului Domnului. Și Dumnezeu să ne aducă la aceasta. La fel și cu harul, când spunem îi felurit. Adică există mai multe feluri, mai multe trepte de har. Dar ele au toate menirea să ne despartă de lume. Să ne despartă de păcat, să ne despartă de păgânism. Și să ne ducă la ascultarea Sfinților înaintea lui Dumnezeu și Domnul să ne ajute la aceasta. O singură cale, un singur drum. Harul acesta ne conduce și harurile acestea înfelurite ne conduc pe același drum și Dumnezeu să ne binecuvinteze. Nu vedeți? Trăim zile în care păcatul e pe zone. Îmi trebuie câte unul, frate, ce-i cu asta la tine?
Arată măcar un verset scris în Biblie, că ai găsit undeva scris sau de unde ai luat-o. Zice, frate, la noi asta nu-i păcat, la noi în zonă, toți frații ne spun că nu-i păcat. Nu contează ce zic frate, contează ce zice asta. Amin. Că Pavel a mers cu atâta îndrăzneală, era atât de sigur că ce-o vestit era Evanghelia primită prin descoperirea lui Iisus Hristos, la care nu a adăugat ceva, la care nu a scăzut ceva. O zis cu atâta tărie într-o zi, într-o epistolă scrie. O zis, dacă vin eu mâine și vă predic altceva și vă spun o altă carte, un alt drum, dacă ar veni un înger din cer să vă spună despre un alt Iisus, dacă ar veni oarecare om de pe pământ să vă spună despre un alt Iisus, despre o altă carte, o să fie anatema. Și Pavel a mers mai departe în mărturisirea lui și a zis, în ziua judecății, Dumnezeu după Evanghelia mea va judeca lumea. Sunt atâtea lucruri pe care nu le-a spus Pavel. Sunt atâtea lucruri pe care nu le-a spus Iisus, care nu sunt scrise nicăieri în Biblie. Și totuși în viața noastră sunt, le trăim de-a binelea. Și noi zicem, prin har suntem mântuiți. Spunea Apostolul Pavel în Romani, în capitolul 6, harul nu îndreptățește păcatul. O zice, ce urmează? Să păcătuim mereu ca să se mulțească harul? Și acolo zice, nici de cum, noi care am murit față de păcat, cum să mai trăim în păcat? Dumnezeu să ne ajute, frați și surori. Apostolul Pavel spunea în Galateni, eu am fost răstignit împreună cu Hristos și trăiesc acum. Dar au zis, nu mai trăiesc eu. Hristos trăiește în mine. Aleluia. Și viața pe care o trăiesc acum o trăiesc pentru Fiul lui Dumnezeu, care m-a iubit și care s-a dat pentru mine. Lăudat să fie numele Domnului. Dacă am citit din Tit că harul lui Dumnezeu aduce mântuire pentru toți oamenii, eu înțeleg după Scripturi că fiecare treapta harului, așa îl văd după Biblie, ca și cum ai urca pe un munte, pe niște trepte până sus. Știți că israeliții au ieșit mulți din țara Egiptului și cred că atunci când le-a spus Moise și Aron că pleacă într-o țară în care curge lapte și miere, de acolo, de la bătăi, de la oameni morți, asta era starea în casele israeliților. Acolo copiii plângeau, mamele plângeau, tații cădeau pe câmpul de luptă bătuți. Cădeau istopiți de poverile care erau acolo și o să doar strigătele. Seara, în corpurile israeliților nu era nicio bucurie, strigătele pe care le smulgea robia se ridicau în sus la Dumnezeu. Asta era atmosfera în casele israeliților în vremea aceea. Egiptenii vreo 400 de ani au dansat, au bătut din palme, au jucat, au mâncat, au trăit bine. Israeliții aproape 400 de ani au plâns și au velit morții. Și în momentul când i-a cercetat Dumnezeu, poate că nu mai exista nicio speranță că îi mai scoate cineva de acolo, că să mai împlinește ceva, că să mai alege ceva de ei. Și după 430 de ani, spune Biblia, din momentul când i-au intrat în Egipt prin Iosif, prin Iacov, Dumnezeu își aduce aminte de strigătele lor și îi cercetează și îi scoate cu brațul întins, cu mână puternică din țara Egiptului, cu minuni nemaipomenite și nemai auzite pe fața pământului, spune Biblia. S-au bucurat toți când l-au auzit. Ce n-au luat în calcul și ce nu luăm și noi, pustia. Dacă azi te-ai boteza și mâine ar fi raiul, ar fi simplu. Dar de atunci de când intri în apa botezului și până ajungi în împărăția Lui, va trebui să urci trepte. Va trebui să treci multe praguri. Vei fi pus la încercare în pustiul acestei lumi în multe feluri și în multe situații. Și spune Biblia că din 600.000 de bărbați care purtau armele, care au ieșit din țara Egiptului, în țara Canaanului, din leatul acela de oameni, au intrat doar 2 oameni, Iosua și Caleb. Despre care spune Biblia că oamenii aceștia au slujit în totul lui tot pe Dumnezeu și calea Lui și lucrarea Lui și hotărârile Lui, chiar dacă au riscat acolo la Cades Barnea să moară înaintea poporului care o ascultat și au zis, cele
celelalte 10 îi scoade și au început să cârtească, să țipe și au luat pietre să ucidă pe Iosua, pe Caleb. Ei au ținut în totul lui tot calea lui Dumnezeu. Și Dumnezeu i-a ajutat să ajungă în Canaan. Lăudați să fie numele Domnului. Foarte mulți chemați, spune Biblia. Dar sunt versete care scrise în Noul Testament, puțin sunt aleși. Și am zis la frață, ar trebui să tremure carnea pe noi gândindu-ne la astfel de versete. Nu să ne vină a dansa prin adunări. Să tremure carnea pe noi și să ne gândim că ajunge în Împărăția lui Dumnezeu nu-i lucru simplu. Într-adevăr, îi pus totul la dispoziție. Dar problema este ca și Israelul, omul foarte încăpățânat, foarte pornit la poftele și la plăcerile lui și la ce-i place lui și la ce-i convine lui și nu-i dispus să renunțe la nimic. Și el spune că merge prin har pe calea Domnului și că vrea să ajungă în rai. Trebuie să ne despărțim odată pentru totdeauna de lume. Trebuie să scoatem din viețile noastre ceea ce nu-i place lui Dumnezeu și ceea ce nu-i după cuvântul lui Dumnezeu. Să cercetăm Scripturile, gândind că în ele avem viața veșnică și cercetându-le să ne însușim în viața noastră cuvântul lui Dumnezeu, nu ca niște ascultători uituci, ci ca niște împlinitori cu fapta, cu adevărul și Dumnezeu să ne ajute la aceasta. Aș vrea să vă arăt după cuvânt o primă treaptă a mântuirii pe care noi am călcat. Este adevărat, sunt oameni, dacă vreți, avem predicatori care ne plimbă și prin rai. Ați auzit? Am auzit predicatori care au zis, dacă în seara asta vreau să vă plimbă prin rai și noi suntem în mocirlă până aici unii din noi. N-am scăpat de nebuniile din lume, încă nu ne-am lăsat de ele, dar ei ne plimbă prin rai. Parcă raiul ar fi așa un fel de nou pe cale ferată, de avioane. Prima treaptă a mântuirii pe care noi am călcat, aș vrea să citesc ceva din Epistola lui Pavel către Romani. În capitolul 5 în Romani este scris un cuvânt pe care vreau să-l citesc. Ceea ce toți considerăm, ăsta e harul, dacă rămâne ăsta, n-ar mai avea noi nicio treabă. Ba avem oameni care ne spun, noi nu trebuie să mai facem nimic, Domnul a făcut totul pentru noi, totul-i har, tu fă ce vrei, vorbește ce vrei, trăiește cum vrei, umblă cum vrei, fă-ți toate plăcerile, că Dumnezeu direct în rai te duce. Și când gândim că în arenele romane frații noștri și-au dat viața pentru credință, au murit sfâșiat de fiare, alții arși pe ruguri, li s-au luat tot ce au avut, au fost scoși din case, alții au stat în lanțuri, ani grei, în pușcării. În momentele acestea, când noi suntem în adunare, în lumea în care noi trăim, sunt frați de ai noștri în lanțuri și alții își pierd viața în piața cetății, în unele țări, sunt uciși pentru credință. Și noi, dansând în adunare, ne gândim că zburăm într-o zi în rai. Doamne, ai milă de noi și mai dă-ne har, mai dă-ne îndurare, mai uită-te la noi și trezește-ne la realitate, că-i vremea din urmă, că zilele scurte. Și ai să vrei într-o zi să te întorci din toată inima, ai să vrei să-L cauți într-o zi. Spuneam cuiva, dacă te-ai duce la spital și doctorii ți-au dat diagnostic de cancer, metastază ultima fază, te întrebi de care televizor te-ai duce să-ți cumperi acasă. Așa când ești din spital, să te duci direct la electrocasnice și să alegi așa unul cât jumătate de perete, că unii, noi zicem, am ieșit din lume, am lăsat televizoarele, dar toți sunteți cu televizoarele la adunare, aici în adunare. Țineți cont, legea circulației pune amenzi foarte mari pe calea asta, pe drumul ăsta, și te găsești vorbind la telefon. Și au fost oameni care au făcut accidente groaznice, uitându-se pe telefon, mai ales tineri din ăștia, ei se uită pe telefon, omoară oameni, n-au nicio treabă.
Dar eu întreb pe calea credinții, mergând cu telefonul ăsta toată ziua, nu-ți dă pace nici la adunare. Spune Biblia, de exemplu, în țara Egiptului, că într-o zi a venit o nenorocire peste ei, cum a venit și peste noi. Și nenorocirea asta au fost broaștele. Și spune așa că broaștele astea n-au bun simț, n-au nimic educație în ele, n-au nici oculare. Să zici, bă, dacă ar sta undeva într-un colț, în curte, acolo, lângă câine. O zis broaștele în casă, broaștele în pat, broaștele în postava cu aluat. Știți că sunt femei, surori de-a noastre, care ar mâncarea că broasca nu-i dă pace. Nu știu, văzut, când iese fumul, deja te gândești acolo acasă. Alții merg pe drum, am văzut oameni mergând pe drum care se izbesc în câte un stâlp, cu broasca în mână, nu mai vede drum. Mă mir că pe calea pocăinței poți circula așa. Unii dintre voi, dacă v-aș întreba așa pe față, la rând ca la școală, unii dintre voi nu aveți Biblie în seara asta la mână. Dar cu broasca să dau mesaje în timpul slujbei, ca și cum am fi aici în fața lui Stalin, nu? Și nici asta te omora dacă te prindea afară. Dar nu suntem conștienți că suntem înaintea unui Dumnezeu adevărat. Și ar trebui să avem respect pentru El, pentru calea Lui, pentru lucrarea Lui. Dumnezeu să ne ajute la aceasta. Nu-ți dă pace nicăieri. Am văzut oameni care mănâncă 2 guri și mai butonează. Iar mănâncă 2 guri și mai butonează. Și braștele peste tot, în casele noastre, peste tot, unde vrei și unde nu vrei, e plin de braște. Unii stau acasă, nici nu mai vin la adunare, stau cu brașca în pat, în brațe și el e pocăit, el merge spre rai, spre împărăția lui Dumnezeu. Nu supăra, nu-l deranja să zici cumva că nu-i bine treaba. Și zic că în seara asta, eu am venit aici, am venit din luptă, n-am știut unde vin, n-am știut la ce vin. Mă doare capul de la muzica asta, mă doare, dar Dumnezeu din cer să se uite spre noi în seara asta. Și să ne trezească la realitate. Vine vremea când poporul lui Dumnezeu poate va pribegi prin munți și prin pustiuri. Vin predicatori și ne spun că de fapt biserica va fi răpită înainte de necazul cel mare. Se poate așa ceva? Nu. Unii vin cu teoria asta, nu, mirele nu-și bate mireasa înainte de a o lua, nu și-o bate. Dar mireasa trebuie să despartă de maică sau de taică, ceva se întâmplă. Vezi pe mama că spune, nu mă mai înțeleg cu fata. Păi nu te înțelegi că vorbește cu un băiat, se mărită și băiatul nu-i ca mama, băiatul are el. Și cei doi încep să pui împreună, să se dească împreună și nu se mai cuplează lucrurile. Așa e și aici. Mireasa va trebui să-și uite obârșia ei pământească, să lase totul, să se despartă de totul. Spune în Cântarea Cântărilor, o zis, să uite pe tatăl ei și pe mama ei, să uite țara în care s-a născut. Și-o zis, atunci împăratul îi va pofti frumusețea. Și-o zis, pentru că este Domnul tău, adui închinăciunile tale și Dumnezeu să ne ajute la aceasta. Am auzit oameni, profesori, doctori în teologie, spuneau, înainte de necazul cel mare, Dumnezeu va răpi biserica. Am zis, măi, și un copil de 10 ani, dacă citește bine în Biblie, își dă seama că nu e adevărat. În Apocalipsa scrie clar, Ioan a pus întrebarea, când au avut vedenia aceea, s-a văzut un popor mare la număr care nu se putea număra, în adevăr nu se putea număra. Erau îmbrăcați în haine albe, spune Biblia, cu ramuri de finic în mâini, și au zis, s-au pus întrebarea, cine sunt aceștia și de unde vin? Și au zis, răspunsul i s-o dat simplu și foarte clar, nu mai trebuie tălmăcire. Spune, aceștia vin din necazul cel mare, de acolo, din mijlocul necazului cel mare. Ei și-au spălat hainele în sângele mielului, ca să aibă drept să intre pe porți în cetate
și să aibă drept la pomul vieții. Lăudați să fie numele Domnului. Asta am îndrăzneală să spun că e biserica. De unde să te mântuiască Dumnezeu? Nu? De unde să te mântuiască Dumnezeu? Unii își închipuie în iluziile lor, spune Biblia de oameni care scurtați de visările lor. Unii visează. Am auzit oameni care spun: a venit un înger la mine și mi-a spus să dau baticul jos. A venit un înger și mi-a spus că nu știu ce trebuie să fac. Prostii! Dar de când îngeri ați găsit în Biblie vreun înger cu autoritate să schimbe ce a zis Dumnezeu în Biblie? Dar Pavel a zis: poate veni un înger mâine să vă spui că e altfel, nu e altfel! Ce-o zis Dumnezeu rămâne de și amin. O zis: cerul și pământul vor trece. Tot va arde ce se vede și ce nu se vede în universul acesta. Dar o zis: cuvântul lui va rămâne în viac. Slăvit să fie numele lui. Nu se va schimba. Că vreau eu, că vrei tu, că vrea Roma, că vrea Vaticanul, că vrea nu știu care. Nu! Cuvântul va rămâne în picioare pentru totdeauna. Aduceți-vă aminte de vedenia lui Daniel. O zis: o stâncă s-o desprins dintr-un munte fără ajutorul unei mâini. S-o rostogolit la vale în vedenia pe care a avut-o Nebucadnețar. Și o zis: s-a făcut praful, ca praful și ca pulberea din arie, s-a făcut tot chipul acela de aur, cu fier, cu aramă, cu argint. Dar o zis: stânca asta s-a făcut un munte mare. Și întâlmăcirea care i-a dat-o Daniel, o zis: aceasta va fi o împărăție care va veni. În zilele din urmă se va ridica și nu va mai fi o împărăție care va trece de la un neam la altul și de la o împărăție la alta. O zis: toate împărățiile pământului se vor prăbuși și se vor face ca gunoiul din arie. Dar stânca asta va rămâne în veci de veci. Lăudați să fie numele Domnului. Spune o prorocie prin Zaharia, mi se pare, o zis: în zilele din urmă, muntele casei Domnului, muntele Sionului, o zis, va fi ca cel mai înalt munte. Muntele Sionului în realitate e cât un deal. În realitate e cât un deal, nu e un munte. E așa cât un deal. Dar muntele Sionului, care va fi cel mai înalt munte în zilele din urmă, este Iisus Hristos Domnul. Binecuvântat să fie numele Lui. El va rămâne cel mai înalt munte, mai înalt ca Himalaya, mai înalt ca Tibetul, mai înalt ca orice munte din lumea asta, văzută și nevăzută. El va fi cel mai înalt munte, cea mai mare împărăție, cea mai puternică, cea mai tare și care va rămâne în veci de veci. Lăudați să fie numele Domnului. Spune aici în Romani: deci fiindcă suntem socotiți neprihăniți prin credință, avem pace cu Dumnezeu prin Domnul nostru Iisus Hristos. Lui datorăm faptul că prin credință am intrat în această stare de har în care suntem și ne bucurăm în nădejdea slavei lui Dumnezeu. Vreau să spun, asta e prima treaptă a mântuirii și prima treaptă a harului. Toată lumea își aduce aminte de asta. Am venit la pocăință, nu ne-a costat nimic, nu ni s-a cerut bani, nu ni s-a cerut avere, nu ni s-a cerut așa, tot a fost prin har, nu dulce. Spune Biblia, nu prin faptele noastre, spune în Efeseni. Am fost mântuiți și toți le-ar place să rămânem de treapta asta, dar dacă rămânem de treapta asta, raiul nu-l vedem. Ni s-a dat prima treaptă a harului. N-am meritat nimic, meritam moartea. Și am călcat pe prima treaptă a mântuirii, nu din pricina faptelor noastre, nu că am avut părinți care au făcut mari fapte de neprihănire. Poate unii au avut, eu n-am avut. Ci din pricină că a murit Hristos pentru noi. Arhanghelul Gabriel, când s-a coborât în odaia de culcare la Fecioara Maria, i-a spus: Sfântul care se va naște din tine, îi vei pune numele Iisus. Pentru că El va mântui pe poporul lui de păcatele sale. Noi meritam mânia lui Dumnezeu pentru ceea ce am făcut. Noi meritam focul, meritam să fie un potop peste noi de talia celui care a venit în vremea lui Moise. Dar nu a venit potop, a venit îndurarea. A venit Iisus pe pământ și și-a dat viața pentru noi. Și noi am fost mântuiți de mânia lui Dumnezeu pe care o meritam, de judecata lui Dumnezeu. Și am urcat prin îndurarea Lui și prin harul Lui pe prima treaptă a mântuirii.
și pe prima treaptă a Harului care aduce mântuire. Lăudați să fie numele Domnului. În seara aceasta aș vrea să vă spun, pentru cei care sunteți botezați de mai multă vreme, mergeți pe calea pocăinței de mai mulți ani, nu mai suntem în Harul din Romani. Nu vedeți că strigă unii clar, zice, nu mai este Harul adunat. Să fie adevărat, unii strigă, nu mai este dragoste. Am auzit oameni și oameni care trăiesc în neorânduială unii de ei și zic, nu mai este dragoste așa cum era altădată, când nu s-a atingea nimeni de el, nu-i zicea, mai zici la câte unul, mă, tunde-te o leacă, mai barberește-te o leacă, mai îmbracă-te o leacă, vezi că nu-i în regulă, treaba nu-i în regulă, gata, deja nu mai e dragoste. Ăsta nu-i har, frate. Noi cu harul ne-am învățat așa, să ne lase Dumnezeu să mergem cum ne place nouă, cum ne convine nouă, să ne laude, să ne încurajeze, să zică că suntem bine, că suntem foarte pocăiți, că nu mai avem nimic de schimbat, nimic de îndreptat în viața noastră. Ei, vreau să vă citesc din nou în seara aceasta o treaptă a harului care nu ne convine la niciunul, nici mie nu-mi convine, dar fără asta nu vedem raiul. La firea mea nu-i convine să citesc în tip. Nu? Dacă întreb firea să citești așa de dragoste din capitolul 13 din Corinteni și să o interpretezi cum îți place ție, că de fapt și acolo spune adevărul, dar noi numai nu vedem câteodată. Să vorbești de multă îngăduință, să vorbești lasă-l așa, suntem diferiți, Dumnezeu ne-a creat diferiți, da, ne-a creat diferiți, dar israeliții erau foarte diferiți, dacă se ridica norul deasupra taberii, nu spunea, noi suntem diferiți, 10 pleacă, 20 rămân, 50 dorm, alții la, nu știu unde, la distracție și poporul Domnului, nu, când se ridica norul ca în armată, s-a ridicat toată tabăra lui Israel, acei oameni atât de diferiți și de încălciți și de încăpățânați, n-aveau încotro și trebuia să plece tabăra. Când se oprea norul sau stâlpul de foc, de-ar fi vrut să meargă, unii să zică, noi avem chef să mergem acum, nouă ne place acum să mergem, că e pe răcoare, că e pe... Să oprea toată tabăra de le convenea, de nu le convenea. Că în pustiu fără Dumnezeu nu-i apă. Fără Dumnezeu nu-i mâncare, fără Dumnezeu nu-i mântuire, fără Dumnezeu nu-i izbăvire. Când vă iei de capul tău, când faci ce vrei și ce-ți place, nu-i mântuire. Dacă ai un astfel de har, zis har, dacă ai o astfel de cale, în seara aceasta spune în numele lui Dumnezeu, îndreaptă-ți pașii pe calea Domnului. Puneți viața în rânduială, omule, și nu te înșela, că zilele scurte și va veni o zi când vei vrea să-L cauți pe Dumnezeu și vei vrea să te pocăiești, dar n-ai să mai poți. Azi încă să mai poate. Aleluia. Și citim. Căci harul lui Dumnezeu care aduce mântuire pentru toți oamenii ne-a fost arătat. Așa e că ne-a fost arătat. Amin. Dar ce urmează mai departe nu ne place. Exact ca la copii la școală. Întreb câte un copil, măi, iubești școala? Unii zice, aproape că nu sunt copii care iubesc școala, dar n-ai încotro. Mama te duce, legea te duce, n-ai încotro, n-ai ce să faci. Exact așa e aici. Nouă ne-ar place har dacă ne-ar lăsa să mergem cum ne place și cum ne convine. Dar îi spune clar, harul care aduce mântuire pentru toți oamenii ne-a fost arătat și aici e dureros. Și ne învață să o rupem cu păgânătatea și cu poftele lumești și să trăim în veacul de acum cu cumpătare, dreptate și evlavie, așteptând fericita noastră nădejde și arătarea slavei Marelui nostru Dumnezeu și Mântuitor Iisus Hristos. Și ai că nu-i simplu la școală? Vii la adunare, vrei, nu vrei, nu știu dacă auziți bine după topele astea, eu, dacă aș sta cu voi aici câteva luni, cred că îmi trebuie aparat de auzit, nu știu. La nevestele voastre acasă, tot așa le cântă topele în bucătărie, nu sar tigăile de pe aragaz, în halul ăsta, dacă podeau stărea în sus, deci vă spun, nu mint. Pe asta sunt ritmuri de muzică, mai oameni buni, ritmuri de muzică în casa de rugăciune.
Veniți cu ele din discotecă, din lume, de unde ați lăsat lumea, spuneți voi cu ele în casa de rugăciune? Spune în Psalmul 137 că israeliții stăteau pe malurile râului Babilonului. Și-au zis harfele lor. Harfa nu cântă așa. Harfa te liniștește, harfa te tratează de inimă când cântă. Și-au zis harfele noastre erau agățate acum, nu la templu unde erau locuri speciale pentru a fi agățate, au zis erau în sălci, că erau pe robi în Babilon, pe malurile râului Babilonului. Și-au zis biruitorii noștri ne cereau cântări și ne ziceau, ne cereau veselie, ne cereau cântări și spuneau cântați-ne și nouă una din cântările Sionului. Dacă ar fi fost ca azi, eu m-am pocăit în urmă cu 30 de ani și cunoșteam niște oameni în lume care cântau niște cântăreți foarte vestiți, care erau foarte iubiți de români și nu m-am auzit că s-o pocăit și cântă cu aceleași utilaje, aceeași formație, din crâșmă în adunare. Aceleași ritmuri, aceleași, deci îți venea să dansezi fără nicio problemă. Aveam probleme cu oamenii la serviciu, cu colegii la serviciu și îmi spuneau, mă, tu vrei să-mi spui că astea sunt cântări dumnezeiești ce aveți voi? O să da, poți dansa și după a noastră și poți dansa și după a voastră liniștit. M-a durut. Și în Psalmul 137 spune Biblia că evreii gemeau în robie în Babilon. Și au zis, cum să cântăm noi cântările Sionului pe un pământ străin? Ar fi putut zice babilonienii, dați-i drumul la treabă, lăsați-o cu cântările, voi vreți să ne păcăliți. Lăsați-o cu cântările, dar lăsați și după a noastră și după a voastră nu e nicio deosebire. Dar și păgânii și babilonienii erau ca niște oameni însetați. Au zis, mă, cântați-ne și nouă una din cântările Sionului. Se auzea pe întreg pământul că atunci când se cânta la templu, se cobora Dumnezeu și slava lui umplea templu. Se vindecau bolnavi, ieșeau afară dracii. Se știa pe întreg pământul că cântări ca în Sion nu există în lumea întreagă. Și-au zis babilonienii, cântați-ne și nouă una din cântările Sion. Ce s-a întâmplat astăzi? Cântările Sionului pe melodiile Babilonului, cam așa au ajuns. Cam așa au ajuns și noi numim asta har. Au prorocit prorocii voștri aici în adunare în seara asta că Domnul e aici. Ei, Domnul a venit să vă spună să vă pocăiți de lucrurile astea. Amin. Eu n-am venit cu lecția învățată de acasă, nu m-am pregătit dinainte să vă spun ce vă spun aici în adunare, am deschis Biblia, Dumnezeu e martor. Și dacă într-adevăr Dumnezeu e aici în seara asta, va trebui să se întâmple ceva. Va trebui să se vadă că se schimbă oamenii. Amin. Cuvântul lui Dumnezeu, întotdeauna când oamenii s-au întâlnit cu Cuvântul lui Dumnezeu, cu Dumnezeu cu adevăratul, lua hotărât de pocăință, oricât de pocăință o fost. Și ai că câteodată stăm în adunare și ni se pare că nu avem nimic de schimbat? În cartea lui Iov scrie că într-o zi Dumnezeu a stat de vorbă cu Iov. I-a cerut oarecum socoteală de unele vorbe care le-au spus cu îndrăzneală în suferința lui așa de grea, enorm de grea, pe care noi nu putem explica în cuvinte. Și eu, omul ăsta, așa de pocăit, am îndrăzneală să spun, Dumnezeu a zis în cer și în fața satanei, Iov este un om neprihănit. Omul ăsta așa de neprihănit, așa de pocăit, când s-a întâlnit cu Domnul, când a auzit, o zis, urechea mea auzise despre tine. Dar acum, ochiul meu te-a văzut, o zis, mi-i scârbă de mine și mă pocăiesc în sac și cenușă. Am zis odată, Doamne, așa facem la adunare să se simtă clienții bine. Așa îi periem pe unii, dacă o venim, vai, stai aici, vai, frate, să nu te deranjezi, să nu fii supărat, să nu fii deranjat, că dacă vine cineva, am fi în stare să facem programul să placă la toată lumea. Dar am zis, când venim într-o seară la adunare sau într-o zi la adunare și să ne găsească Dumnezeu pe toți, pe sub bănci, pe aici, plângându-ne starea nenorocită în care suntem și halul în care am ajuns cu pocăință.
Și să zic, Doamne, când ai să vin o seară la adunare, nu să se simtă euul meu și a tău fericit în adunare, ci să se simtă Domnul bine că stăm în biserica Lui pe care și-o da viața. Aleluia. Noi să strigăm de durere și să zicem, măi, vai de noi, cum a zis Isaia, când l-a văzut pe Domnul în anul morții împăratul Iosia, spune Biblia. O să s-am văzut pe Domnul. Și Isaia a strigat îngrozit și a zis, vai de mine, sunt un om cu buze necurate și locuiesc în mijlocul unui popor cu buze necurate. Și am văzut pe Domnul, pe Sfântul lui Israel. Noi nu zicem vai de noi. Vai dacă zice cineva ceva de noi. Am auzit oameni care ajung până departe, cu amenințări, cu vai dacă zice cineva de noi. Dar oricum, eu nu vă cunosc în seara asta, nu știu pe niciunul din voi de aici. Și Dumnezeu să mă ajute să spun adevărul pe care îl știu din Biblie. Și dacă cineva se supără, spune Biblia că există o supărare care te duce la viață. O să se întristarea după voia lui Dumnezeu te duce la pocăință de care cineva o să spun să căiește niciodată. Dar întristarea lumii, dacă ești lume în adunare, botezat de mulți ani, dar ești lume, la tine acasă e lumea, la tine pe pereți e lumea, la tine în mașină e lumea, pe stradă e lumea, pe unde vrei e lumea, nu te-ai lăsat de lume. Dar tu spui că mergi pe calea lui Dumnezeu și faci rușine că e lui Dumnezeu și oamenii se uită și văd că lumina nu-i la loc și văd că pocăința nu-i cum trebuie, că la ăștia nepocăiți. Trebuie să ne spui multă filozofie. Eu sunt din gruparea nu știu care, noi credem așa. Nu, nu, nu. Lumina are o singură culoare. Lumina are o singură culoare. Am auzit oameni care spun, la Dumnezeu depinde cum te uiți, din ce punct de vedere, filozofie. O să unul vede bunătatea lui Dumnezeu dintr-o parte și rămâne numai cu bunătatea, altul vede asprime, altul vede, nu e adevărat. Dumnezeu e ca soarele. Știți că soarele în America e exact ca în România? Deci n-are altă culoare. Nu e în engleză. Nu, nu, nu. Pe tot pământul are aceeași culoare, de unde te-ai uita, îl vezi că e soare și la fel. Și Biblia ne învață clar și ne spune pe românește. Uită-te la bunătatea lui Dumnezeu, adică tu și eu, și uită-te și la asprimea lui Dumnezeu. Adică nu te fă că vezi numai o parte. Deschide ochii bine și fă-te că vezi cum trebuie. Uită-te la bunătatea lui Dumnezeu, dar uită-te și la asprimea lui. Și zice în Roman, de exemplu, avem frați care nu-și dau rândul să ne spună câte binecuvântări și izbăviri Dumnezeu le-a luat. Și e bun să spui. Dar ce se întâmplă cu toate îndurările astea care Dumnezeu ți le-a dat? Unde te duc? Am întâlnit oameni care au luat-o de razna bine și când am întrebat, au zis, frate, la noi în casă Dumnezeu a făcut vindecări. Și am zis, cum? Vindecările astea te-au dus în halul ăsta? Scrie Romani în capitolul 2, nu vezi tu, omule, că bunătatea lui Dumnezeu te îndeamnă la pocăință, dar cu împietrirea inimii tale care nu vrea să se pocăiască, să adun ceva. Să nu crezi că nu-ți adun nimic, să nu crezi că stai degeaba, că ești pe neutru. Nu, nu, nu. Îți adun o comoară de mânie pentru ziua dreptei judecății a lui Dumnezeu. Tot spui de bunătate. Domnul mi-a dat viață, alții au murit. Domnul mi-a dat sănătate, alții sunt în spitale acum, alții sunt în cărucioare și tu n-ai fost mai bun ca ei. Domnul ți-a dat pâine, Domnul ți-a purtat de grijă, Domnul ți-a umplut inima de bucurie, Domnul te-a făcut să-ți vezi copiii sănătoși, te-a făcut să te întorci din călătorii lungi, de la mii de kilometri, ai ajuns acasă, ai scăpat, alții au murit. Poți să înșiri? Poți să înșiri o noapte întreagă și o zi întreagă bunătatea lui Dumnezeu. Dar bunătatea asta nu o calci în picioare, nu-ți faci jos de ea. Te îndeamnă la pocăință sau ești pe drumul tău, pe calea ta, să nu zică cineva ceva, că te superi, nu mai vii la adunare? Cum e? Eu așa înțeleg. Cu cât Dumnezeu ne arată mai multă bunătate, ar trebui să fim mai pocăiți.
Așa i-a zis lui Israel, a zis, tu ai văzut semne pe care nu le-a văzut niciun popor sub soare. E adevărat sau nu e adevărat? Cum ai văzut vreunul că se despică marea în 2 ori? Nu mai văzut nimeni. Ei singuri au văzut cu ochii. Ei au văzut Iordanul dându-se la o parte din calea lor ca să intre în țara făgăduinței, lăudat să fie numele Domnului. Ei au văzut în pustie unde nu există nicio șansă de viață. Au văzut că se crapă stânca și țâșnesc izvoare de apă care au avut puterea să adape în jur de 3 milioane de oameni. Deci erau 600.000 de bărbați care erau în stare să poarte armele, plus femei, copii, bătrâni și așa mai departe, care nu puteau purta armele, în jur de 3 milioane de oameni. Dumnezeu 40 de ani i-a rănit în pustie, 40 de ani i-a dat apă, nu a murit niciunul de cancer, nu a murit niciunul de vreo boală, numai de încăpățânare și de răzvrătire au murit. Ei au văzut ce nu a mai văzut nimeni sub soare și totuși nu s-au pocăit. Minunea pe care a făcut-o Dumnezeu în casa ta într-o zi se va putea întoarce să-ți facă cinste înaintea lui Dumnezeu și să te bucuri că ai avut un Dumnezeu care te-a vindecat, care te-a scos din groapă, care te-a scos de la reanimare, care te-a scos din gheara cancerului, care te-a scos din ce nenorocire, de unde nu mai căzut nimeni că mai poate scoate cineva. Dar dacă te-ai pocăit, bunătatea asta te-a făcut să te pocăiești, într-o zi te vei bucura de plin. Dar dacă Dumnezeu te-a vindecat, Dumnezeu ți-a făcut mult bine, și tu te-ai dus pe drumul tău și te-ai încăpățânat și te-ai răzvătit și ai făcut ce ai vrut tu. Într-o zi toate aceste minuni și toate aceste bunătăți se vor întoarce împotriva ta cu o dreaptă judecată a lui Dumnezeu. Dumnezeu îți va cere socoteală. Aduceți-vă aminte că în Biblie Hristos Domnul a zis despre cetățile în care s-au făcuseră cele mai multe. Dacă ai fi stat de vorbă cu vreunul din Capernaum, băi, ce pocăință la voi! Nu? La Pălticeni sau la Mărășești, la așa. Să vezi la noi, la Capernaum, la noi s-au vindecat orbii, au înviat morți, s-au vindecat bolnavii. Dar Domnul nu i-a lăudat într-o zi. Au venit într-o zi la ei și au zis, oare tu, Capernaume, vei fi înălțat oare până la cer? Au zis, Domnul, dacă s-ar fi făcut în Sodoma, țineți cont ce zice Biblia. Sodoma, dacă s-ar fi făcut în Sodoma minunile și semnele care s-au făcut în tine, o zis, Sodoma era în picioare până azi. Ăștia au ars într-o zi, o zis, de aceea în ziua judecății va fi mai ușor pentru Sodoma și Gomora decât pentru tine, Capernaum. Noi înțelegem ce vrea să zică Biblia prin asta? De ne pocăim, ne vom bucura într-o zi, de plin. Ne vom aduce aminte când ne-a scos Dumnezeu din toate nenorocirile și din toate necazurile, dar bucuria ne va fi de plină și pentru totdeauna. Că bunătatea lui Dumnezeu ne-a îndemnat și noi ne-am pocăit. De nu ne pocăim într-o zi, vom da socoteală mai greu ca oamenii care nu cunosc Dumnezeu. De aceea zic Dumnezeu să ne ajute ca bunătatea Lui să ne îndemne la pocăință și noi să ne pocăim. Amin. Și Domnul să ne ajute la aceasta. Amin. Ne spuneam, Harul lui Dumnezeu aduce mântuire pentru toți oamenii și ne învață să o rupem cu păgânătatea și cu poftele lumești. Să o rupi înseamnă, nu, dacă rup ceva, nu se mai poate adăuga înapoi. Oricât ai coase, oricât ai așa, nu mai poți să faci nimic. Și mai ales dacă, să zic așa, dacă se rupe catarul unei corăbii, ea nu-l coasă înapoi, îl prinde în șurub, îl lasă că merge. Ăla trebuie scos de acolo, din fundația lui de mândri și pus altul, că ăla nu ține la funduri. Să o rupem, fraților, să o rupem înseamnă să o terminăm cu totul. Să o rupem înseamnă să o terminăm cu totul. Și ne spune Biblia că harul ăsta, dacă noi ascultăm de el, ne aduce mântuire. Următoarea treaptă a mântuirii. Ăsta e următorul har. Că la școală nu putem rămâne în clasa întâi. Și copiii ar vrea să facă liniuțe și așa toată viața. Că așa e cel mai ușor. Ce matematică, cu radical, cu te doare capul. Deja nu mai știi ce e acolo. Nu? Am vrea din clasa întâia să terminăm facultatea dacă se poate. Ei, în pocăință nu se poate. Trebuie să mergem din har în har, din treaptă în treaptă, să ne însușim, să ascultăm, să ne pocăim. Și uite așa Dumnezeu ne mântuiește de una și de alta. Vă citesc din cartea Apocalipsei,
Scrie Biblia, să vă spun despre felul acesta de har. Cartea Apocalipsei spune așa. Capitolul 3, versetul 10. Fiindcă ai păzit cuvântul răbdării mele, adică l-ai împlinit. O zic și eu, te voi păzi, te voi mântui de ceasul încercării care are să vină peste lumea întreagă și peste toți locuitorii pământului. Va veni ziua când Dumnezeu își va vărsa paharul mâniei pe fața pământului. Și spune Biblia că va fi un necaz așa de mare pe pământ, cum nu a fost de când e lumea, de când e pământul pe care l-a făcut Dumnezeu. Și dacă n-ar asculta Dumnezeu zilele acelea de necaz, din pricina celor aveți, și nimeni n-ar scăpa. Asta îmi spune din nou că biserica va fi în mijlocul necazului. Dar o zis, din pricina celor aleși de Dumnezeu, Dumnezeu va scurta zilele acelea și își va lua biserica din mijlocul nenorocirii. O va mântui. Pentru că o păzit cuvântul răbdării. Lăudați să fie numele Domnului. Amin. Deci iată că harul ne învață, dacă învățăm și trăim, ne mântuiește. Călcăm pe următoarea treaptă a mântuirii și Domnul să ne binecuvinteze. Amin. Vă mai arăt un fel de har, ăsta chiar nu place la nimeni. Dar e scris în Biblie. Ăsta chiar nu place la nimeni și mai ales pentru cei care strigă nu-i mai har, nu-i mai nu știu ce, mai vor. Să vedeți că există har, dar nu așa, există har. Nu sunt oameni să trăiască în har, că har există. Uitați ce zice Biblia aici. Filipeni, epistola lui Pavel către Filipeni, capitolul 1, versetul 27 zice așa: nu mai purtați-vă într-un chip vrednic de Evanghelia lui Hristos, pentru ca fie că voi veni să vă văd, fie că voi rămânea departe de voi, să aud despre voi că rămâneți tari în același duh și că luptați cu un suflet pentru credința Evangheliei. Fără să vă lăsați înspăimântați de potrivnici, lucrul acesta este pentru ei o dovadă de pierzare și de mântuirea voastră și aceasta de la Dumnezeu. Căci cu privire la Hristos vouă vi s-a dat harul nu numai să credeți în El, ci să și pătimiți, sau mai în înțelesul nostru să suferiți pentru El. Pe har de asta este cât e apă în Oceanul Atlantic. Și pocăiții fug de harul ăsta cât îi țin picioarele. Mândria te chinuie, nu te lasă să te îmbraci cuvincios că te ucărăsc cu oamenii și să suferi pentru El, nu se merge. Eu știu minciuni, afaceri, nenorociri pe care le faci ca să câștigi bani, să nu transpiri prea mult și lumea să nu te urască și să-ți meargă bine și nu te poți pocăi, nu te poți să suferi pentru El, să pierzi pentru El. Pavel a pierdut totul, dar nu a avut minte, nu a avut școală cât am avut noi, dar noi să pierdem totul pentru El. Și ai să-ți pui pielea la bătaie, să suferi pentru El. În urma unei predici în Filipi să ajungi noaptea nu la hotel de 3 stele, nu la masă cu 7 feluri de friptură, cum am auzit pe unii predicatori. Să ajungi în temniță, legată în lanțuri, băgată în butuci, plin de vânătăi și de sânge și la miezul nopții să cânți și să te rogi. Asta înseamnă har. Să mergi pe drum, nu să plângi că ai făcut prostii. Nu să te caute mascață pe acasă că ai scrocherii de s-o ajuns până la București și trebuie să te caute să te ia legat. Sunt unii din frați așa. Nu. Să mergi pe drum, suspinând. Să mergem nu pentru că ai păcătuit, ci pentru că vrei să-L urmezi pe El. Lumea te urăște, oamenii firești, chiar cei cu botez încheiat, dar firești, te urăsc, te bajocorești și duci o cară de ani de zile. Vreau să spun în seara asta de ești aici, nu da înapoi. Ăsta e adevăratul har de care te-ai alipit. Spune Biblia despre Moise, o socotit că o cara lui Hristos, să suferi pentru Hristos, era ceva mai mare decât comorile Egiptului și decât tot ce ranguri ar fi avut el acolo. Pe toate le-au lăsat într-o zi. Că l-a vrut pe Hristos, că a vrut o cara lui, că a vrut să sufere cu poporul lui. M-a întrebat Moise ce ai câștigat. Timp de casa ta n-ai avut, de copiii tăi n-ai avut. Nu scrie în Biblie, nu-ți laudă Biblia soția să zică săraca soția lui Moise pocăit-o mai fost, câte mai răbda și era în viață, nu zice nimic.
De copiii lui nu zice prea multe. Numai scrie de niște oameni încăpățânați, de niște oameni răzvrătiți, de Moise care trebuia să stea în zeci de zile de post să postească pentru niște răzvrătiți și pentru niște încăpățânați. Ăștia nu veneau la adunare cu Biblia în buzunar. Ăștia veneau cu piatra în buzunar la adunare. Nu le convinea predica, riscai să mori aici pe hol. Când ieși afară, riscai să mori. Și Moise nu putea să predice cum să le placă lor. Că el era mijlocitor între Dumnezeu și oameni, era robul lui Dumnezeu și Dumnezeu îi spunea exact ce trebuie să spună și nu trebuia să adauge. O zis într-o zi, vine, Doamne, într-o zi poporul ăsta o să mă omoare cu pietre, o să mă omoare cu pietre. Ce ai câștigat Moise? Ai lăsat Egiptul, ai lăsat banii, ai lăsat rangurile, ai lăsat cinstea, erai după faraon al treilea car. Și ai venit să suferi cu niște oameni needucați, cu niște oameni răzvrătiți, cu niște oameni cu nebunii în cap, cu niște oameni porniți numai la rău. Ce ai câștigat? Unde ți-o fără răsplătirea? Ai văzut-o în pustie la munții Sinai? Nu. La Marea Roșie? Nu. Ai ajuns într-o zi în Valea Moabului. Și Dumnezeu, pentru că te-ai pripit undeva la apele Meriba, s-a interzis să mai intri în țara Canaanului. Ce ai câștigat? Te-ai uitat de pe muntele Pisga, spune Biblia, și-a văzut toată țara. Dar o zis, nu intri în ea, tu și Aron nu intri. Dar țineți cont, Moise, în Noul Testament, scrie Biblia pe muntele schimbării la față. Nu era altul, nu l-a confundat Dumnezeu. Era Moise, Ilie, despre care spune Biblia că a fost răpit la cer. Și era Iisus. Cei trei stâlpi în jurul căruia s-a țesut toată lucrarea Bibliei, toată lucrarea Evangheliei. Lăudat să fie numele Domnului. Singurii din toată Biblia care au putut suporta înaintea lui Dumnezeu tratamentul ăsta, 40 de zile de post, fără întrerupere. Era stâlpul Harului, Iisus. Era stâlpul legii, Moise, și era stâlpul prorocilor, Ilie. Lăudat să fie numele Domnului. Și spune Biblia că Dumnezeu nu e un Dumnezeu al celor morți, ci al celor vii. Lăudat să fie numele Domnului. Moise a văzut bine, a zis, au avut ochii peroniți spre răsplătire. Răsplătirea l-aștepta. O suferit tot, o pierdut tot, o cheltuit tot ce a avut, și o cheltuit și viața, și sănătatea, și libertatea, și tot ce a avut în viața lui, dar au văzut bine, răsplătirea l-aștepta. Lăudat să fie numele Domnului. Har există. Nu suntem dispuși să trăim în har. Spune Petru să nu superi nimeni ca curvar, ca hoț, ca mincinos. Sunt o grămadă care suferă pentru asta. Și chiar dintre frați. O dacă suferă că e copilul lui Dumnezeu, că trăiește adevărul, să proslăvească pe Dumnezeu pentru numele ăsta. Să spui, Doamne, îți mulțumesc, mi-ai dat și mie harul acesta să sufăr și eu pentru tine, că tu pentru mine ai suferit. Tu ai venit pe pământ și n-ai avut o clipă de răgaz, de liniște, pe tine te-au urât dușmanii, pe tine au căutat să te omoare în fiecare zi. Le-ai spus adevărul la oameni, le-ai făcut bine, ai făcut vindecări și oamenii te-au urât de moarte și într-o zi te-au omorât după sfatul și după planul lui Dumnezeu. Eu merg pe calea ta și am parte de același har. Să suferi pentru el e un har. Ce credeți că oamenii din lume nu suferă? Credeți că cei nelegiți nu suferă? Suferă. Suferă tot pe pământ. Nu există om să nu sufere. Dar să suferi pentru el e o cinste, e un har. Și Dumnezeu să ne binecuvinteze cu harul acesta. Că Biblia spune clar, dacă suferim împreună cu El, ne va și, vom și împărăți, adică ne va mântui și ne va duce. Vă mai spun despre ultima treaptă a mântuirii și ultima treaptă a harului. Există în Petru scris, în 1 Petru, mi se pare, capitolul 1, spune acolo, fiți treji, vegheați, încingeți-vă coapsele minții voastre și puneți-vă toată nădejdea în harul care va fi adus la arătarea lui Iisus Hristos. Vine și ultima treaptă a harului. Călcând de pe una pe alta, învățând, trăind, vom călca și pe ultima într-o zi și va fi pentru totdeauna. Dumnezeu de acolo, de pe treapta aia, ne va mântui odată pentru totdeauna. Odată pentru totdeauna. Spune Biblia așa și încheie în seara aceasta. Putem vorbi despre mântuire, am fost mântuiți, de mânia lui Dumnezeu.
Dar ca să fim mântuiți, Pavel vine și ne spune, duceți-vă mântuirea până la capăt cu frică și cu tremur. Unii așa stau de liniștiți, o luau botezul în apă, deja gata, e mântuit, e pe Marea de Cristal. Stați liniștiți. Dacă trăim pocăința, dacă ne răstignim firea, dacă ascultăm de Cuvântul lui Dumnezeu, dacă ne punem viața în rânduială, dacă ne pocăim cu adevărat, dacă răbdăm până la sfârșit, spune Matei 24, zice, cine va răbda până la sfârșit, spune la timpul viitor, va fi mântuit. Asta mă face să înțeleg că există o ultimă treaptă. Și zic, Dumnezeu să ne ajute să ajungem acolo. De acolo e sigur, de acolo nu-și mai pierde nimeni mântuirea. Ai ajuns pe ultima treaptă, ai răbdat până la sfârșit. Te-ai pocăit până la sfârșit. Te-ai îndreptat după voia lui Dumnezeu până la capăt. Dumnezeu ne va mântui pentru totdeauna și ne va duce în împărăția Lui, lăudat să fie Dumnezeu. Aleluia. N-am reușit eu în seara asta să vă spun tot ce trebuie. Dar pentru cel care e sincer și caută pe Dumnezeu, o să vă spui Dumnezeu. O să vă arate în cuvânt mai multe decât știu eu, mai multe decât înțeleg eu. Și poate într-o zi, de nu ne mai vedea pe aici, pe pământul acesta, pe valea aceasta a plângerii, care e zguduită din temelii, de la un capăt al pământului la celălalt, vin necazuri și mai mari. Dar într-o zi, când va striga Arhanghelul, să facă Dumnezeu ca și voi de aici, și noi de acolo, și de altă parte, toți frații, toți care iubesc pe Dumnezeu, toți care au lăsat lumea și și-au schimbat viața, toți care și-au pus viața în rânduială, să plecăm într-o zi la glasul Arhanghelului, răpiți de Duhul Sfânt al lui Dumnezeu, să urăm de sezarea asta, să uităm de toate necazurile și de toate durerile și să ajungem odată acasă la Domnul. Amin. Scrie Biblia, poate ești aici și nimeni nu-ți șterge lacrimile, nimănui nu poți să-i spui necazurile și să te înțeleagă. Scrie în Biblie că El îți va șterge lacrima din ochi. El va veni să te ridice de aici, din valea aceasta umbrelor morții, și te va duce acasă, dacă te-ai pocăit și dacă m-am pocăit. Și zic, Doamne, dă-ne har, dă-ne îndurare, dă-ne ajutor și ajută-ne să ne putem pocăi, să ne putem îndrepta, să ne putem schimba viața, să fim o lumină, să fim sari, să fim o mărturie pe pământ. Și în ziua când va veni nenorocirile pe pământ, din mijlocul lor, din necazul cel mare, să vie păstorul după noi și să ne ducă acasă. Domnul să ne ajute. Amin. Am vrea să ne ridicăm în picioare.